Susanoo. Susanoo-ul este un avatar umanoid gigantic format din chakra utilizatorului care îl înconjoară și luptă numele lor. Este cea mai puternică abilitate disponibilă persoanelor ce au deblocat Mangekyou Sharingan în ambii ochi. Dacă voi ați avea Susanoo, ce culoare v-ați dori să aibă? Similar cu alte abilități Mangekyou Sharingan, Susanoo a fost preluat din mitologia japoneză. Susanoo este zeul sălbatic al mării și al furtunilor și este, ascultați-mă bine că e super interesant, este fratele mai mic al lui Amaterasu, zeița soarelui și strămoașa mitică a liniei imperiale japoneze, și a lui Tsukuyomi, zeul lunii. Fratele lui Amaterasu și Tsukuyomi, două abilități de care ați mai auzit în clipurile mele și despre care o să facem videoclipuri separat. S-a născut din Izanagi, zeul creator din mitologia japoneză, atunci când acesta a făcut baie într-un râu pentru a se purifica, apoi vizitând Yomi, lumea de dincolo, într-o încercare nereușită de a-și salva soția decedată, Izanami. Hai că totul se leagă, parcă. Și ca fapt divers, dar la fel de interesant. Amaterasu s-a născut când Izanagi și-a spălat ochiul stâng, iar Tsukuyomi s-a născut când și-a spălat ochiul drept, în timp ce Susanoo a fost născut când și-a spălat nasul. Izanagi numește apoi pe Amaterasu să conducă Takamagahara, câmpia cerului înalt, Tsukuyomi noaptea și Susanoo mările. Susanoo, căruia i-a fost dor de mama sa, a continuat să plângă și să urle neîncetat până când barba i-a crescut, făcând munții să se ofilească și râurile să se usuce. Din cauza asta, Izanagi, supărat, l-a expulzat cu o expulzare divină. Susanoo a moștenit sabia tatălui său, Totsukano Tsurugi. Este sabia pe care Izanagi a folosit-o ca să-l omoare pe unul dintre ceilalți copii ai săi, pe Kagutsuchi. Știți voi, abilitatea pe care o mai folosește Sasuke din când în când. După ce Susanoo a fost alungat din cer, din cauza uciderii unuia dintre însoțitorii lui Amaterasu și distrugerea câmpurilor de orez, a coborât în provincia Izumo, unde l-a întâlnit pe Ashinazuchi, un bătrân care i-a spus că Yamata no Orochi, care consumase 7 dintre cele 8 ficiale sale, venea în curând să o mănânce și pe ultima, Kushinada Hime. Susanoo a decis să ajute familia și a investigat creatura, rugându-l pe Ashinazuchi să-i permită să se căsătorească cu Kushinada Hime. Având planul pregătit, și-a transformat soția într-un pieptene, astfel încât să o poată apropia în luptă. Pe măsură ce Marele Șarpe a venit, a pus fiecare dintre cele 8 capete ale sale prin porțile construite de zei, căutând fica. Ca și momeală, zeii puseseră cantități mari de sake după fiecare poartă, șarpele a luat momeala și s-a îmbătat, iar Susanoo, ivindu-i se șansa, a luat Orochi no Aramasa și a tăiat fiecare cap de șarpe, continuând cu cozile, iar în a patra coadă a găsit o sabie excepțional de mare, sabia Kusanagi. Având sabia Kusanagi, Susanoo s-a întors în cer oferind-o ca dar de împăcare sorei sale Amaterasu. În formele lor finale, Susanoo sunt îmbrăcați în ținuta practicanților Suhendo, cunoscuți sub numele de Yamabushi, și poartă glugi care seamănă cu măștile Tengu ale lui Itachi și Madara, apărând ca Hanataka Tenku cu nasul lung și Sasuke ca un Karasu Tengu cu coadă. În mitul japonez, Susanoo l-a produs pe demonul Amano Zako, despre care se spune că a fost progenitorul Tengu. Designul Susanoo-ului lui Madara poate fi influențat de Ryomen Sukuna, o ființă asemănătoare omului, descrisă în Nihon Shoki ca având un corp cu două fețe spate în spate, fiecare cu propriul set de brațe și picioare. Yata no Kagami, care înseamnă 8 Spawn Mirror, este una dintre cele 3 regalia imperiale din Japonia, împreună cu sabia lui Kusanagi și Yasakani no Magatama, însemnând 8 bijuterii curbate shaku. Susanoo-ul lui Itachi poartă sabia lui Totsuka într-o tărtăcuță. O armă eterică în interiorul unei tărtăcuțe ar putea fi o referință la Hyotan Kozo, un spirit tărtăcuț din folclorul japonez. Atât despre mitologie pentru moment, hai să discutăm despre abilitatea din universul Naruto, mă refer la Susanoo, dar nu înainte de a vă reaminti că există Eneba, locul de unde vă puteți cumpăra jocuri la prețuri mult mai bune. Au apărut și jocuri noi și foarte mișto precum Little Nightmares 2, dar și alte jocuri. Aveți și oferte imbatabile la jocuri mai vechi, puteți cumpăra și jocuri pentru PlayStation, Xbox și Nintendo, Game Time pentru World of Warcraft, spre exemplu, gift cards, game points, tot ce vrea sufletelul vostru e acolo. Au și multe jocuri cu Naruto dacă sunteți
sunteți interesați. Iar dacă folosiți codul la mișto, o să aveți o reducere de 3%, indiferent dacă jocul are deja o reducere sau nu. Dacă ați cumpărat deja un joculeț de la ei și v-a plăcut foarte mult, să-mi scrieți și mie în comentarii pentru că aș aprecia feedback-ul vostru. Susanoul are mai multe etape de dezvoltare. Utilizatorii parcurg toate etapele de fiecare dată când o manifestă, ajungând la etape mai avansate față de cele anterioare sau revenind, după cum este necesar. Pot alege să se oprească în orice stadiu de dezvoltare. La cel mai simplu nivel, utilizatorii manifestă doar aspecte ale structurii scheletice ale lui Susanoo, cum ar fi o cutie toracică pentru apărarea de bază sau un braț care poate interacționa cu împrejurimile. Odată realizat un schelet complet, se formează musculatura și mai târziu pielea până când în cele din urmă se formează un umanoid complet. În aceste stadii timpurii, de obicei se materializează doar jumătatea superioară a lui Susanoo, picioarele manifestându-se odată ce atinge forma umanoidă completă. Cu toate acestea, nu toți utilizatorii Susanoo pot realiza aceasta din urmă. Nu toți au Eternal Mangekyo Sharingan. În etapa următoare, armura se formează în jurul umanoidului pentru o protecție suplimentară, făcându-l să semene cu un Yamabushi. În etapa sa finală, utilizatorii stabilizează chakra care cuprinde Susanoo pentru a crea o formă colosală, cunoscută sub numele de corp complet sau Susanoo perfect, literalmente însemnând el cu abilitatea de a ajuta prin toate mijloacele, capacitatea supremă a Mangekyo Sharinganului. În această stare, Susanoo câștigă un nas de tip Tengu, aripi pentru zbor și este îmbrăcat cu haine și armuri ornamentate. Această formă posedă o putere necomparabilă cu cea a unei fiare cu coadă, capabilă să niveleze munți uriași și atunci când este îmbunătățită de chakra celor 6 căi, planete mici cu ușurință. Utilizatorii pot de asemenea să-și canalizeze propriile tehnici în corpul complet Susanoo, precum și să-l modeleze în jurul celor 9 cozi pentru a-și îmbunătăți capacitățile ofensive și defensive. Senjutsu Susanoo al lui Sasuke. Utilizatorii pot amesteca chakra din care se creează Susanoo-ul cu chakra din alte surse. Sasuke folosește chakra din transformarea eremita lui Jugo pentru a face un Senjutsu Susanoo, care înseamnă literalmente tehnică eremită. El cu capacitatea de a ajuta prin toate mijloacele, cu semne care amintesc de sigiliul blestemat al cerului răspândit peste el. Mai târziu, el stochează chakra celor 9 fiare cu coadă în Susanoo-ul său, îmbunătățindu-i drastic puterea și provocând fulgerul să emane din spatele său. Susanoo diferă între utilizatori în ceea ce privește culoarea, designul și armamentul. Unele caracteristici sunt consistente, cu toate acestea, toate constructele Susanoo sunt abatere ale Tengului japonez, au și două seturi de brațe, dintre care unul poate forma aripi ca parte a corpului său complet și 6 degete pe fiecare dintre mâini. Toți Susanoo folosesc cel puțin o sabie. Când este activat, Susanoo se formează în jurul utilizatorului și devine o extensie a voinței lor, acționând și atacând în numele lor. În mod implicit, Susanoo este ancorat de utilizator și de acesta, în formele sale mai puțin dezvoltate se va deplasa cu utilizatorul. În formele sale mai complete, utilizatorul va fi suspendat în Susanoo, mișcându-se cu el în timp ce se deplasează. Această conexiune îi permite unui Susanoo să se protejeze împotriva atacurilor fizice, o protecție care devine din ce în ce mai dificil de pătruns pe măsură ce se manifestă mai complet. Deși Susanoo-ul este destul de eficient ca apărare, este capabil să permită utilizatorului să folosească și alte abilități în timp ce blochează. De exemplu, utilizatorul poate efectua în continuare jutsu în timp ce se află în Susanoo și atacurile vor trece prin el fără complicații. Altele pot fi aduse în Susanoo cu permisiunea utilizatorului, iar utilizatorii pot alege de asemenea să părăsească structura de protecție a unui Susanoo. Această caracteristică poate însă fi și utilizată împotriva utilizatorului, adică dacă un adversar îl poate ocoli pe Susanoo, oricât de ușor ar fi, și se năpustește asupra lor, utilizatorul poate fi scos din Susanoo. Cu o stăpânire continuă, acesta poate avea capacități defensive sporite chiar și în stadiul său cu cutie toracică, așa cum s-a văzut când Raikagele a reușit să spargă o coastă a Susanoo-ului lui Sasuke, dar din potrivă nu l-a putut sparge pe cel al lui Madara. Dacă este deteriorat, Susanoo nu se regenerează și poate fi reparat doar avansându-l la următoarea etapă de dezvoltare sau dispersându-l și apoi formându-l din nou. De asemenea, Susanoo este capabil să se apere doar împotriva atacurilor fizice, astfel încât aceștia sunt încă vulnerabili la atacurile vizuale sau auditive. În plus, cu excepția cazului în care picioarele Susanoo sunt pe deplin manifestate, utilizatorul este încă vulnerabil la atacurile de jos. Susanoo atrage chakra utilizatorului în cantități mari atât timp cât este activ. Sasuke Uchiha descrie senzația de utilizare a unui Susanoo ca fiind o durere în fiecare celulă din corpul său,
care crește doar în timpul utilizării, precum și în stadii de dezvoltare superioare. Fiind o abilitate bazată pe Mangekyo Sharingan, pune, de asemenea, o presiune asupra ochilor utilizatorului cu cât este mai utilizată. Cu toate acestea, nu este de fapt necesar ca Mangekyo Sharingan să fie activ în timp ce se folosește Susanoo, de fapt Madara Uchiha este capabil să-l folosească fără niciun fel de ochi. Itachi Uchiha. Susanoo-ul lui Itachi Uchiha este galben în manga, dar în anime formele sale scheletice și blindate sunt roșii, iar forma umanoidă este portocalie. În forma sa umanoidă, fața sa este încadrată de șuvițe de păr și are o bărbie ce amintește de barba falsă a unui faraon. Când armura sa este formată, Susanoo-ul lui Itachi seamănă cu un tengu cu nasul lung și poartă o pereche de cercei Magatama. Susanoo-ul lui Itachi posedă o lamă curbată care seamănă cu un pumnal sau un tanto. Rareori folosește acest lucru, preferând sabia lui Totsuka mânuită în mâna dreaptă și învelită într-un borcan de sake ținut de a doua sa mână dreaptă. Sabia lui Totsuka, din câte mi-aduc eu aminte, așa se pronunță parcă în japoneză, este o armă eterică cu o lamă fermecată care, pe lângă tăierea standard, poate sigila pe oricine străpunge, prinzându-i într-o lume a viselor bețive, asemănătoare genjutsului, dar pentru eternitate. În mâna sa stângă, Susanoo-ul lui Itachi manevrează oglinda Yata, un scut care își poate schimba natura în funcție de atacul pe care îl primește, astfel anulându-l. Potrivit lui Black Zetsu, utilizarea simultană a sabiei Totsuka și a oglinzii Yata l-au făcut pe Itachi în esență invincibil. Pentru atacuri la distanță mare, Itachi poate folosi Susanoo pentru a efectua Yasaka Magatama. În joculețul Naruto Shippuden, Itachi are o formă exclusivă completă de corp Susanoo, care păstrează trăsăturile formelor sale anterioare, inclusiv o versiune retractabilă a oglinzii Yata și o versiune cu sabie largă a sabiei lui Totsuka. Sasuke Uchiha. Susanoo-ul lui Sasuke Uchiha a fost inițial descris ca o nuanță închisă de albastru în manga, deși este mov în toate celelalte surse. Deoarece dezvoltarea lui Sasuke a fost adesea marcată de sentimentele intense de ură, Susanoo-ul său se remarcă a fi mult mai întunecat în compoziție în comparație cu cel al lui Itachi. În timp ce Susanoo-ul lui Itachi pare relativ normal, al lui Sasuke posedă coarne demonice, un apendice lung pe bărbie și un rânjet răuvoitor. Forma sa blindată apare inițial la fel ca cea a lui Itachi, pentru că avea dinți zimțați în jurul glugii. Cu toate acestea, după ce Sasuke trezește Eternal Mangekyo Sharingan, aspectul său se schimbă, gura armurii adoptând o formă asemănătoare ciocului și devenind în general înfricoșătoare. În forma completă a corpului, Susanoo-ul lui Sasuke are o cască ce are un nas lung de tengu, două vârfuri pe fiecare ochi, o fantă care se întinde pe gură, trei goluri pe fiecare dintre obraji și un gol suplimentar pe bărbie. Datorită Rinneganului său, Sasuke poate folosi aripile corpului său complet Susanoo pentru a bloca lumina Tsukuyomi-ului infinit. Când se folosește de puterea fiarelor cu coadă, armura formei corp complet este redusă oarecum, expunând umanoidul din interior. Sasuke este capabil să-și folosească Chidori-ul prin intermediul așa numitului Indra Susanoo. Această formă este capabilă să genereze o sabie în loc să aibă deja sabia alături de corpul complet Susanoo, permițându-i utilizatorului să-i surprindă pe oponenți. Susanoo-ul lui Sasuke are o lamă în toate formele sale, o sabie în formele sale de dezvoltare, un odachi în forma sa umanoidă, manevrat cu a doua sa mână dreaptă, două katane în forma sa completă a corpului, arma sa principală totuși fiind un arc, manifestat pe încheietura mâinii brațului stâng. Arcul se poate dubla ca un scut, o funcție care devine mai vizibilă sub forma blindată. Săgețile sunt trase dintr-un globuleț ținut de mâna dreaptă principală și pot fi trase foarte repede, astfel încât numai Kabuto Yakushi, în timp ce utilizează modul eremit, reușește să evite una. Proprietățile săgeții pot fi mărite fie cu flăcări negre în forma blindată, fie cu fulgere în starea completă a corpului. Madara Uchiha. Susanoo-ul lui Madara Uchiha este de culoare albastru închis, este alcătuit din două părți complet diferite care sunt unite de-a lungul coloanei vertebrale, ambele având o față distinctă. Fața frontală are dinți canini alungiți în suportul maxilarului inferior și doi colți care cresc din falca respectivă, în timp ce fața din spate are dinți canini alungiți în mod similar în suportul maxilarului superior și un singur corn care iese din frunte. În forma sa blindată, armura obișnuită de tip tengu se desparte de frunte în jos, dezvăluind ochii Susanoo-ului în timp ce îi ascunde restul feței. În mod curios, Susanoo-ul său blindat pare să formeze întotdeauna sigiliul mâinii tigru cu mâinile sale din față și este cea mai mare dintre variantele sale. În forma sa completă a corpului, capul câștigă un nas lung de tengu și două linii care curg în jos de
de la gură la zona bărbiei, precum și părul legat în lateral. Susanoul lui Madara manevrează lame distincte, ondulate, care seamănă cu Chris, ținute în mâna dreaptă a fiecărei părți. El este capabil să arunce lamele ca proiectile ghidate. În anime, Madara a reușit să manifeste săbii în toate cele patru brațe ale lui Susanoo. Lamele au lăsat urme de chakra albastră, asemănătoare focului, în pământ după impact și ar putea dezlănțui valuri de șoc capabile să distrugă foarte mulți shinobi dintr-o singură lovitură. În forma sa completă a corpului, săbiile seamănă mai mult cu katana tradițională, completată cu învelișuri ținute în brațele secundare. Aceste săbii pot tăia munți pe distanțe mari. Pentru atacuri la distanțe mari, Madara putea folosi Susanoo pentru a efectua Yasaka Magatama. Indra Otsutsuki. Susanoul lui Indra este de culoare purpurie. În forma sa completă a corpului, are găuri accentuate ale ochiului cu nas lung de tengu, un vârf peste fiecare ochi, o fantă peste gură și trei goluri pe fiecare dintre obraji. În anime a fost prezentată și forma scheletică a Susanoului lui Indra. Shisui Uchiha. În jocul Ultimate Ninja Storm Revolution, Shisui Uchiha poate folosi un Susanoo verde chiar și după ce Danzo i-a furat ochiul drept. Conține apariții asemănătoare cu niște lamele pe umeri, pe o parte a feței și de-a lungul antebrațelor. Bratul său drept manevrează o lance asemănătoare unui burghiu pe care Shisui o poate folosi acoperind-o cu foc pentru a crea un vârf de flăcări. De asemenea, este capabil să dezlănțuie un baraj de ace de chakra. În Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4, Shisui are o formă exclusivă completă full body Susanoo, completată de o a doua pereche de brațe în formă de aripi, trăsături asemănătoare tengu-ului și cu o sabie mare asemănătoare unui burghiu. Kakashi Hatake. Susanoul lui Kakashi este de culoare albastru deschis. Susanoul pe care îl folosește a fost văzut doar într-o formă completă a corpului. Avea nasul caracteristic tengu, o placare asemănătoare unui protector pentru frunte pe cap, două șuvițe de păr care cădeau de ambele părți ale feței, o gaură în bărbie și un semn vertical care se întindea peste ochiul stâng, similar cu cicatricea lui Kakashi. Manevrează o katana, dar armele sale cele mai notabile sunt shurikenul în formă de mangekyo care poate distruge țintele la contact. Hagoromo Otsutsuki. În anime, Hagoromo a arătat un Susanoo albastru deschis capabil să intre în forma sa completă și să utilizeze lame de chakra. Două șuvițe de păr cad pe fiecare parte a feței și un singur corn iese din bărbie, asemănător părului facial al lui Hagoromo. Are un nas ascuțit asemănător unui tengu și o gură zimțată, dându-i un aspect demonic. Susanoul său era mult mai mare decât al celorlalți utilizatori, ajungând la o dimensiune comparabilă cu cea a bestiei cu 10 cozi. Dacă v-a plăcut videoclipul despre Susanoo, nu uitați să lăsați un like, subscribe dacă n-ați făcut-o încă și ne auzim în clipul următor. Pa!